În ultimii 20 de ani am pierdut niște zeci de mii de euro făcând prostii cu banii mei. Nu vorbesc din teorie, eu pe persoană fizică. Și astăzi o să vă spun exact care au fost greșelile alea. Așadar, salutare și bine v-am regăsit la încă un episod Follow the Money. Într-un material anterior v-am arătat aici de ce românii pierd bani în timp ce dorm. Am mai vorbit despre inflație, despre costul de oportunitate și am mai vorbit despre depozitul la bancar care te face sărac pe fiecare zi care trece, deși tu crezi că ai bani în siguranță. Apoi mulți dintre voi a scris prin comentarii: ok, George, m-ai convins, dar de unde încep să investesc? Pe ce să pun bani? E bine, astăzi chiar încerc să vă răspund, dar înainte să plasăm ordinele, cum se zice, trebuie să vă mai fac o mărturisire. Și asta chiar e personală și e importantă pentru mine. Pentru că nu e o spovedanie, este pur și simplu, sunt păcatele mele care sper să te ajute pe tine să faci mai puține. Că nu o să scapi eu pe nimeni de greșeli. Pentru că în ultimii 20 de ani eu am făcut toate greșelile financiare posibile. Încă o dată, nu teoretic, nu am citit despre cineva, eu personal. Spre exemplu, am cumpărat o garsonieră pe credit împreună cu o persoană de care m-am despărțit ulterior. Eram prea tânăr și prea prost. Am renovat-o complet, am șlefuit parchetul, am vopsit pereții, mi-am pus tot sufletul în garsoniera aia, iar când am vrut să ies din proprietate, din coproprietate, ea mi-a cerut de 3 ori mai mult decât plătise pentru jumătatea ei. Ghiși ce am făcut? Am plătit. De ce? Pentru că eram atât de investit emoțional încât nu mai vedeam clar cifrele. Apoi am luat credite pentru terenuri care au rămas ilichide 19 ani. Primul teren visam că va fi locul pentru Casa Buhnici. Era lângă pădure, frumos. E aproape imposibil de vândut și azi pentru că nu are infrastructură. E în extravilan. Hai să vă zic un secret. Suntem la Căciulați, Mora-Vlăsiei. Acolo este autostrada București-Ploiești, care fix acum 3-4 luni a primit, adică i s-a inaugurat nodul de autostradă de aici de la Mora-Vlăsiei, care trebuia să fie de fapt inaugurat acum vreo 10 ani. Înainte de a mă gândi la Corbeanca, eu visam să fac Casa Buhnici aici, pe terenul de aici, de peste calea ferată. Am o pădure foarte frumoasă acolo și am cumpărat la propunerea foarte inteligentă a unui prieten 2000 de metri pătrați. Trebuia să fie locul perfect. După ce mi-am făcut toate studiile, m-am uitat după pânză freatică, după acces la autostradă către Brașov, către ei mei și către oraș. Natură, liniște, infrastructură, nu. Dar dacă vreți voi o ofertă de nerefuzată în Mora-Vlăsiei, dați-mi un e-mail pe contact@rombuhnici.ro. Serios acum, banii aia investiți în schimb într-un ETF simplu pe S&P 500 ar fi crescut de aproape 7 ori, vorbind de peste 200.000 de euro. În schimb am un teren superb, pe care plătesc taxe anual și pe care nu pot să-l mut de acolo. Nici nu pot să-l feliez să-l vând dacă aș avea nevoie de bani. Și mai sunt și alte aventuri cu futures, cu leverage, care încă mă dor sufletește. Alea vi le povestesc mai târziu când o să fiu eu pregătit la un Coinfessions, poate. Dar iată ce am învățat. Cele mai scumpe lecții din viața mea nu au venit din cursuri sau cărți, au venit din decizii proaste, pe care le-am luat emoțional, fără disciplină și fără strategie. Eu cred că există 7 greșeli majore și eu le-am făcut pe aproape toate, pe unele de mai multe ori. Le puteți evita voi gratis. Hai să le vedem. Dăm minutele astea, eu cred că îți pot salva multe lucruri. Foarte multe lucruri, nu doar bani. Greșeala numărul 1 și cea care m-a costat cel mai mult emoțional, așadar, investiția emoțională. Nu vorbesc despre acțiuni sau ETF-uri, vorbesc despre imobiliare, terenuri, lucruri pe care le vezi, le atingi, simți că sunt ale tale. La momentul ăla aveam puțin peste 20 de ani și am cumpărat o garsonieră pe credit împreună cu o femeie. Am renovat-o complet. Încă o dată, am ales culorile, parchetul, gresia. Mi-am pus sufletul în acea garsonieră, aproape la propriu. Fun fact, după aia am renovat și apartamentul ei, cu aceeași pasiune și dedicare. Și din apartamentul ăla m-am mutat când ne-am despărțit, evident, nu? Nu este actuala mea soție. Poate e o lecție de învățat aici, să nu faci investiții cu cineva cu care nu știi sigur că vei trăi eventual tot restul vieții?
Pentru că atunci când am vrut să ies din coproprietate, v-am zis, mi-a cerut pe jumătatea ei de 3 ori mai mult decât plătise inițial. În punctul ăla, orice persoană rațională ar fi spus, nu mulțumesc, îl vindem pe piață și îți dau jumătate din profitul pe care îl facem. Inițial chiar am încercat treaba asta, dar după aia am cedat și am zis, ok, să renunț eu la minunăția asta de garsonieră la Demisol într-un bloc cu bulină, risc seismic 2 la Piața Romană. Am cedat. De ce? Pentru că eu nu vedeam actele. Eu nu vedeam o tranzacție imobiliară, vedeam casa mea. Vedeam prima mea proprietate din București, vedeam ce mai rămăsese din munca mea. Vedeam sufletul meu în parchetul ăla. Eram investit emoțional și asta m-a costat 10.000 de euro pe loc, ca să nu mai zic pe termen lung. Asta e o greșeală stupidă. De ce este asta o greșeală majoră însă în investiții în general? Pentru că emoția ucide rațiunea. Și nu doar în imobiliare. Se întâmplă și pe bursă. Uite, spre exemplu, poate cumperi acțiuni Apple pentru că îți place iPhone-ul. Sau poate cumperi Nvidia sus pentru că toți cumpără. Apoi ții o poziție în scădere pentru că, vai cât am muncit să aleg aceste acțiuni. Apoi vinzi în panică pentru că te sperii când vezi roșu în prima zi. Lecția dureroasă, o investiție nu ține de sentimente, ține de cifre. Și se aplică și la imobiliare, nu doar la acțiuni. Cei mai mulți dintre noi învață chestia asta abia acum. Eu am învățat-o, v-am spus, foarte greu. Nu contează cât suflet pui într-o astfel de investiție, nu contează cât timp ai investit în analiză, nu contează că îți place compania. Contează un singur lucru. Are sens financiar sau nu? You want to be greedy when others are fearful and you want to be fearful when others are greedy. It's that simple. Deci cum eviți? Regula 1. Înainte să investești, scrie pe hârtie. Dacă cineva face o ofertă, la ce preț vând? Nu poate. Nu mai vedem când ajungem acolo. Puneți un număr clar. Stop loss sau target de profit. Cât de mult trebuie să coboare înainte să renunț, cât de mult trebuie să crească să mă convingă să vând. Trebuie să știi ce vrei de la viață, dar și de la investițiile tale. Regula 2. Dacă nu iei vinde altcuiva la acel preț, nu cumpăra tu. Întreabă-te, dacă un străin mi-ar oferi chestia asta la acest preț, aș cumpăra? Dacă răspunsul e nu, e supraevaluat. Chiar dacă este casa visurilor tale, pentru că este pentru visurile tale, nu e pentru realitatea ta. Regula 3. Separă investițiile de plăcerile personale. Să zicem că vrei o casă la munte pentru sufletul tău, perfect. Da, te rog eu, nu o numi investiție. E un lux care costă mai mult decât dacă ai sta la hotel în fiecare iarnă. E o cheltuială pentru calitatea vieții, ca o vacanță sau o mașină frumoasă. Nu trebuie să mă crezi pe mine, mi-au zis-o prieteni care au case superbe la munte, se duc de 2 ori pe an acolo pentru că trebuie. Ar vrea să mai meargă și în alte locuri, dar acum o casă la munte, nu? Și trebuie să vadă dacă mai e acolo. Investițiile trebuie să producă randament, altfel sunt consum, un lux. Și aici vine frumusețea ETF-urilor despre care am mai vorbit în episoadele anterioare. Nu te poți atașa emoțional de un indice. Nu poți spune, am renovat eu MSCI World sau îmi place așa de mult cum arată culoarea la S&P 500. De doar un instrument. Cumperi, crește, scade, vinzi când ai nevoie. Zero emoție. Doar strategie. Așa ar trebui să fie orice are legătură cu banii. 80% dintre noi greșesc la aceste capitole. Eu sunt doar un simptom. Greșeala numărul 2. Ilichiditatea sau banii blocați în vise. Și asta e o chestie iarăși foarte românească, pentru că noi românii visăm să fim toți proprietari. Avem teren, avem casă, deci suntem în siguranță, nu? Asta ne imaginăm. Suntem mai săraci decât ar trebui, dar suntem mândri proprietari. Și asta e o prostie. Bine, între noi fie vorba, e o prostie care ne-a fost inoculată în timp. Am vorbit în asta materialul despre taxe și impozite. Statul te-a păcălit că este mai sănătos să plătești taxe foarte mari pe muncă, pentru că o să-ți impoziteze după aceea foarte puțin proprietatea. Chestia asta nu va rezista la nesfârșit, o să mai vedem. Dar să revin la ale mele. În 2007, acum 19 ani, am luat un credit pentru un teren frumos, lângă pădure, da? Aer curat, liniște, visam că o să fie locul pentru casa Buhnici, casa pasivă pe care o voi construi pentru mine și familia mea. Nu era pasivă pe vremea aia, dar înțelegeți ideea. Terenul era în Extravilan.
Lasă Georgica, orașul se extinde, în 5 ani primăria face drumuri, utilități, se schimbe puzul, vine autostrada acolo. 19 ani mai târziu, da, autostrada trece pe acolo, dar terenul e exact la fel, în extravilan, fără asfalt, fără apă, fără canalizare, fără electricitate, imposibil de vândut la un preț corect. Zero oferte serioase. În fiecare an plătesc taxe pe el. În 19 ani probabil am plătit 15-20% din valoarea lui doar în taxe și costuri și nu am câștigat nimic. Calculul dureros, să zicem că am băgat 30.000 de euro în acel teren. Să zicem, da? Doar 30.000 de euro pentru 2000 de metri pătrați. Asta este credit plus costuri plus alte taxe acumulate. Dacă îl puneam în 2007 într-un ETF pe S&P 500, mai pe românește, dacă nu băgam bani în teren și îi puneam pe bursă, hai să facem calculul. 2007, 30.000 de euro, da? S&P 500 cu dividende reinvestite a livrat cam 11% pe an în acești ani, 19 ani. În 2026 cât aveam? Peste 200.000 de euro. Diferența? Peste 170.000 de euro. Bani pierduți pentru că am vrut terenul meu în loc de bani care cresc. Nu o să-mi scot niciodată această pierdere din pământul ăla. Nici măcar dacă... Poate doar dacă, prin absurd, ar ajunge terenul ăla... Cât ar să fie, la 200.000? Ar să fie 100 metru? 100 de euro pe metru. Asta e puțin, că aveam și drum de servitute. 100 de euro pe metru în câmp. Cine ar da banii ăștia? Dar, încă o dată, aproape 200.000 de euro sunt bani pe care nu i-am. Nu știu dacă i-aș fi ținut deoparte 19 ani, dar trebuie să înțelegem acest concept. Am mai vorbit într-un clip anterior despre acest cost de oportunitate. Ei bine, iată-l live din buzunarul meu. Asta este costul de oportunitate. Bani pe care nu i-ai făcut pentru că ai făcut prostii, greșeli. De ce facem asta? Pentru că avem această cultură a proprietății în România, adică dacă nu ai casă sau teren, n-ai nimic. Părinți, bunici, toți ne bagă în cap, ia teren, ia casă. Ăsta e sigur, îl lași moștenire. Eu vreau să trăiesc acum, da. Poate ar trebui să lași o moștenire. Până atunci însă, de ce facem chestia asta? Pentru că părinții și bunicii noștri au trăit în comunism, când nu exista bursă, nu existau investiții, singura formă de avere era proprietatea. Asta au văzut și la bunicii lor. Dar lumea s-a schimbat. Ce este lichiditatea așadar și de ce contează? Lichiditatea înseamnă cât de repede poți transforma ceva în bani. Mulți confundă asta din lipsă de educație. Credem în vorba aia cu cash is king, dar cash-ul e topit de inflație și nici nu e sigur acasă. Un activ lichid e mai important decât cash-ul. Iată de ce. Uite, super lichid, ETF-uri, acțiuni, le vinzi în 2 secunde. Lichid e un apartament în oraș, îl vinzi în 1-3 luni. Ilichid e terenul extravilan pe care îl vinzi în ani, poate niciodată, sau îl vinzi în pierdere mare. De ce contează lucrurile astea? Pentru că viața se întâmplă. Ți se îmbolnăvește copilul și ai nevoie, nu știu, de 20.000 de euro pentru tratament. Apare, poate, oportunitatea vieții și ai nevoie rapid de niște capital să începi o afacere. Îți pierzi jobul și trebuie să trăiești alea 6 luni din economii, cum am mai vorbit noi pe aici. De unde scoți banii dacă ei sunt blocați în proprietăți imobiliare? Dacă banii tăi sunt blocați în teren lichid, ești blocat. Deci cum eviți problema? Regula numărul 1. Maxim 20-30% din avere în imobiliare. Ilichide, locuința principală, ok, e o necesitate, nu e o investiție. Și doar dacă, încă o dată, păstrezi casa dacă e mai ieftină decât chiria pe termen lung. Altfel o treci la lux sau la atașament emoțional, că îți place ție acolo. Dar, în rest, terenuri, garsoniere de investiție pentru a le da în chirie, case la țară, nu mai mult de un sfert din total. Regula 2. Întreabă-te. Pot să vând asta în 3 luni dacă e nevoie la 90% din preț? Dacă răspunsul e nu, e prea ilichid. Adică nu e suficient de vandabil. Da? E o regulă foarte importantă, mi-a intrat și mie greu în cap. Dacă cumperi în interiorul orașului, ai șanse mari să poți să vinzi așadar la 90% și abia atunci devine lichid. În rest, nu e. Regula 3. Visul proprietarului nu e strategie de investiții. Vrei teren pentru suflet perfect, dar nu pune acolo banii de pensie. George, ai înțeles? Vorbesc cu mine, știu, dar mă enervez doar repetând, însă altfel nu o să-mi intre în cap. Repetiție și asociere. ETF-urile sunt absolut lichide. Astăzi, la ora 10, decizi să zicem să vinzi,
La 10 și un minut ai bani în cont. Nu trebuie să stai ani de zile să aștepți, fără să te rogi de cumpărător sau să faci negocieri din alea nasoale, fără să tai 30% din preț doar ca să scapi. Click, vândut, gata, bani în cont. Greșeala numărul 3. Lipsa diversificării sau sindromul all-in, adică te bagi cu totul. Și vine direct din greșeala numărul 2, visul proprietarului. Dăm un pic înapoi. În România, 70-80% din averea medie este în imobiliare, deci nu sunt singurul. Casă, garsonieră, teren, încă un teren, poate o casă la țară, niște garsoniere, iarăși, 0 acțiuni, 0 ETF-uri, 0 obligațiuni, totul în cărămizi și pământ care nu pot fi mutate sau feliate. De ce e periculos? Pentru că dacă piața imobiliară se prăbușește și o mai face din când în când, pierzi 70-80% din averea ta pentru că ți-ai pus toate ouăle într-un singur coș. Nu mă crezi? Ia exemple. Spania, 2008-2013, imobiliarele scad cu 37-45% la nivel național. Chiar peste 50% în orașe precum Madrid, care acum revin. Dar atunci, oamenii cu 3 apartamente pentru pensie au ajuns datori la bancă. America, 2008, aceeași poveste. House flippers, ăia cu 5 proprietăți pe credit, care le cumpărau să le vândă cu profit, au ajuns pe drumuri. Dacă vrei să înțelegi o pățită americanii care credeau că o să meargă la nesfârșit faza cu casele, trebuie să vezi The Big Short. Dacă ai făcut-o deja, bravo ție! I found something really interesting. The whole housing market is propped up on these bad loans. They will fail. The housing market is rock solid. It's a time bomb. So Mike Burry, who gets his hair cut at Supercuts and doesn't wear shoes, knows more than Alan Greenspan. Dr. Mike Burry, yes he does. Dar România, 2008-2013, prețurile scad cu peste 40% în București până la jumătate în unele segmente. Cei care au cumpărat în 2008 rămân sub apă ani de zile. Eu nimic n-am luat în București, eu am luat în Ilfov. Nu sunt cel mai deștept când vine vorba de bani, de-aia vă spun că încă învăț. Când pornea viforul crizei în America, în septembrie 2008, premierul Tăricianu ne îndemna să ne luăm case în America. Nu a anticipat magnitudinea crizei, deși semnele erau acolo. El a fost cel care a consacrat expresia economia duduie, ajuns acum cumva în glumă. Dar nu e doar despre imobiliare. Oamenii mai fac all-in și pe altele. Spre exemplu pe cripto. Bitcoin to the moon. Scade 30%, panică, pierdere, vinzi. Acțiuni tech, Apple, Tesla, Nvidia, o corecție înseamnă dezastru. Aur e singura investiție sigură. A stat 10 ani pe loc până a crescut. N-a știut nimeni să cumpere fix înainte decât probabil cei care au o intuiție extraordinară sau o mașină a timpului. Deci, problema nu este activul în sine. Problema este concentrarea. Faptul că pui prea mult pe o singură chestie. Și dăm exemplu acum cu Warren Buffett, că e la modă, are 87% din portofoliu în doar 10 companii. Apple singură e vreo 22% din tot, conform cifrelor din 2025. Am auzit că ar mai fi vândut. Dar Buffett are echipe de profesioniști care analizează fiecare poziție zi de zi. Noi, amatorii, nu avem luxul ăsta. De aceea diversificarea e pentru noi, nu pentru Buffett. El însuși spune că cea mai bună investiție pentru omul obișnuit e un fond pe indice, adică pe indexul bursier. Cum arată așadar diversificarea reală? Nu înseamnă am 3 apartamente, asta e tot imobiliare. Nu înseamnă am 5 acțiuni din tehnologie, asta e tot tech. Ci 30% poate pe imobiliare, locuința ta plus poate o garsonieră lichidă, adică vandabilă, 40% acțiuni eventual și ETF-uri diversificate global pe state, Europa, piețe emergente despre care să mai vorbim aici, 20% obligațiuni și ETF-uri cu volatilitate mică pentru siguranță și 10% alternative gen cripto, aur, chestii de felul ăsta un pic mai volatile. Deci când imobiliarele scad, acțiunile pot crește. Când acțiunile scad, obligațiunile te țin. Când scade totul, rar, supraviețuiești pentru că nu ai 100% într-un singur loc. Nu e o garanție, dar cu siguranță este cea mai bună plasă de siguranță. Cum eviți problema? Regula 1, da? Nici o clasă de active peste 50% din portofoliu. Nu îți pui mai mult de jumate în nimic, în aceeași chestie.
Chiar dacă e sigur, chiar dacă toată lumea, toți prietenii tăi fac chestia asta. Am mai văzut filmul ăsta. Regula 2. Diversificare geografică, nu doar pe România. Mai multă Europa, dar du-te și global. De ce? Pentru că dacă România intră într-o criză și mai intră ciclic, e într-una așa cum, supraviețuiești prin SUA, Asia sau în alte piețe. Acum, nu zic să ne punem banii pe economia americană, mai ales în perioada asta. Pentru puterea exemplului am zis SUA aici. Știu că la modă e prea ușor să cumpere acțiuni americane. Pe mine mă frustrează în continuare cât de greu este să cumpere acțiuni de pe BVB, bursa de la București. Regula numărul 3. Rebalansarea anuală. Ce înseamnă asta? Să zicem că ți-au crescut imobiliarele și acum devin ca valoare 60% din portofoliul tău. Păi vinzi o parte și adaugi în acțiuni. O să fie însă mai greu să vinzi 10% încă o dată dacă tu ai un apartament și o garsonieră. Dar ca principiu, crește una, vinzi din ele și distribui la celelalte. Păstrezi proporțiile indiferent ce urcă sau coboară. Tu păstrezi o matrice, indiferent cât de mare e pizza. Și exact aici intră ETF-urile. Când spun diversificare globală, nu mă refer la cumpărat 10 de acțiuni individuale, să urmărești valute, taxe și să rebalancezi totul manual. Pentru majoritatea oamenilor asta este nerealist, sunt conștient, nici eu nu o fac. Un singur ETF însă, mai larg, de exemplu unul care urmărește MSCI World, îți dă o expunere la peste 1300 de companii din 23 de țări. Diversificare automată pe care nu poți replica singur fără să ai niște milioane de cheltuit. Exact ce am discutat episodul trecut, simplitatea investițiilor inteligente. Am menționat ETF-uri de câteva ori deja și fiindcă diversificarea e un punct atât de important aici. Acesta e un moment bun să clarific pe scurt ce înțeleg prin asta. Mai ales dacă nu ai văzut clipurile mele dinainte în care am mai vorbit despre investițiile pe termen lung în ETF-uri. Un ETF, Exchange Traded Fund, este un fond listat la bursă care deține mai multe instrumente în același timp. Acțiuni, obligațiuni sau alte active și de obicei urmărește un indice, cum ar fi cel american S&P 500 sau MSCI World. Când cumperi un ETF, cumperi o mică parte din întregul portofoliu al fondului, nu doar o singură companie. Principalele beneficii ale unui ETF sunt diversificare, cu o singură investiție ai expunere la 10 sau sute de companii din mai multe sectoare și țări și nu depinzi de performanța unei singure acțiuni. Ai costuri mai mici, multe ETF-uri sunt administrate pasiv, ceea ce înseamnă de regulă comisioane mai mici față de fondurile administrate activ. Știu că sună tehnic, mergi pe încredere că am verificat. Simplitate. Nu trebuie să analizezi și să alegi fiecare companie în parte. Asta e important. Alegi un ETF bine construit și ai instant un portofoliu complet structurat. Și ai lichiditate. Îl poți cumpăra și vinde la bursă în timpul programului de tranzacționare ca pe orice altă acțiune. E și transparent, poți vedea oricând ce deține fondul și cum este structurat portofoliul lui. Ca să investești practic în aceste ETF-uri, contează și platforma pe care o folosești. Freedom24, parte din Freedom Holding Corp, oferă câteva avantaje clare pe care eu le caut când aleg un broker prin care să investesc în ETF-uri. Da, acesta este momentul sponsorului meu, dar nu este singurul care oferă așa ceva. Pe mine mă interesează protecția investitorului și reglementare. Platforma lor este reglementată în cadrul MiFID 2, compania mamă este listată pe Nasdaq și este auditată de Deloitte, ceea ce adaugă la un plus de transparență și supraveghere. Să cerem asta de la toate companiile de acest fel. Îți dă acces la produse și piețe, ai acces la peste 1 milion de instrumente de investiții, asta include peste 3600 de ETF-uri din toată lumea, inclusiv fonduri rare și de nișă, care nu sunt disponibile pe unele platforme. Și au servicii orientate către client. Răspund la telefon, au suport prompt și eficient în limba română, o structură transparentă de comisioane cu execuție directă în piață. Nu sunt cele mai mici, dar comisioanele lor pornesc de la 2 euro pe tranzacție, fără comision de inactivitate sau fără comision de conectivitate. Și au și niște beneficii pentru începători. Dacă ești la început și te gândești, ok, George, sună bine, dar încă mi-e frică să încep, corect, te înțeleg. Iată ceva care face primii pași ceva mai ușor de început. Din 1 martie 2026, clienții din România vor fi încadrați automat la înregistrare pe un tarif de tranzacționare cu comision 0 pentru acțiuni și ETF-uri. Asta înseamnă că la început
te poți concentra pe învățare, pe formarea obiceiului și pe înțelegerea procesului, fără stresul acelor comisioane de la 2 euro de care spuneam puțin mai devreme și mă bucur că îl oferă în perioada asta. Oferta este disponibilă pentru înregistrări până la 31 august 2026 și se aplică timp de până la 12 luni sau 240 de tranzacții de la deschiderea contului, oricare dintre astea două survine prima. După aceea contul trece pe tariful standard all inclusiv. Și peste asta, clienții noi pot beneficia și de o promoție de bun venit în funcție de cât alimentezi contul, poți primi până la 20 de acțiuni cadou. Luate împreună, perioada cu comision 0 și promoția de bun venit scot multă presiune de la început, poți începe cu pași mici, te obișnuiești cu platforma și îți pui strategia aia de ETF-uri pe termen lung, pas cu pas, fără să simți că trebuie să fii perfect din ziua 1. Am link pentru Freedom24 în descriere, mai am un disclaimer la final. Trebuie să revin acum la greșelile mele. Greșeala numărul 4. Credit pentru investiții speculative. Da, nu lua bani de la bancă, să te duci să investești pe bursă. Asta este greșeala care m-a lovit direct pe mine cu terenurile. Un detaliu important din povestea mea, așadar, terenurile de care ți-am zis, nu le-am cumpărat cu banii jos că n-am primit vreo moștenire. Le-am cumpărat pe credit. Adică nu doar că am investit prost în active ilichide, am mai și împrumutat bani cu dobândă ca să cumpăr ceva care nu produce niciun venit și pe care nu-l pot vinde. Double kill, cum zicem în gaming. Hai să facem un pic de calcul. Să zicem că terenul a costat 25.000 de euro, credit pe 10 ani, dobândă 8%, normal în 2007, total plătit 36.000 de euro. 25.000 de euro principalul plus încă 11.000 de euro dobândă. Valoarea actuală a terenului, probabil 20.000 de euro, habar nu am. E lichid, nu are infrastructură, habar nu am, nu știu. Am o pierdere netă deja la 16.000 de euro pe hârtie. Și asta fără să calculăm costul de oportunitate, adică ce altceva aș fi putut face cu banii ăștia. Deci, chiar dacă luam creditul și îl puneam pe bursă pe termen lung, îmi scoteam părleala. Dar, încă o dată, nu recomand așa ceva. Însă, ăsta este riscul când faci astfel de investiții fără cap. De ce este însă atât de periculos creditul pentru investiții? Pentru că îți amplifică și câștigurile, dar și pierderile. Uite un exemplu simplu. Scenariul numărul 1, da? Fără credit. Să zicem că investești, ai tu deoparte 10.000 de euro cash. Crește cu 20%, ai 12.000 de euro. Profit, 2.000. Scade cu 20%, ai 8.000. Pierdere, 2.000. Simplu, nu? Scenariul 2. Cu credit. Un levier de 2x. Ce înseamnă asta? Investești 10.000 ai tăi plus 10.000 împrumutați. În total, ai 20.000 de euro care te duci la cumpărături. Crește cu 20% investiția ta, bravo ție. Ai 24.000. Scazi creditul de 10.000, rămâi cu 14.000, profit 4.000. Ai făcut profit dublu. Scade cu 20% însă investiția ta. Mai ai 16.000. Scazi creditul, rămâi cu 6.000. Pierdere? 4.000. Deci, iarăși, dublu. Asta face levierul, asta face împrumutul pentru investiții. Îți mărește exponențial în anumite situații și câștigurile, dar și pierderile și astea sunt cele mai dureroase. Și asta încă o dată, fără să includ dobânda pe care o plătești lunar, indiferent dacă investiția ta urcă sau coboară în perioada aia. Deci când e ok să iei credit pentru investiții? Cazul numărul 1, locuința principală pe termen lung, adică aia în care ai de gând să stai 20-30 de ani, ai o dobândă fixă, rate lunare, maxim 30% din venituri. Asta nu este o speculație. E o necesitate, plus, să zicem, o investiție forțată prin aceste rambursări. Cazul numărul 2. Business cu cash flow previzibil. Să zicem că deschizi un restaurant, iei credit pentru echipamente, restaurantul ăla face bani, generează bani lunar și cu aia plătești creditul. Deci niciodată pentru teren fără venit, pentru acțiuni speculative, pentru cripto, pentru oportunități unice care nu o să mai apară niciodată, ca așa a zis prietenul tău. Cum le eviți? Regula 1. Nu investi bani împrumutați în active care nu generează cash flow. Dacă nu-ți plătește lunar venit, ca să acopere măcar rata, nu iei credit. E atât de simplu. Trebuia să știu și eu asta. Regula 2. Dacă nu l-ai cumpărat cu banii jos, nu-l cumpăra pe credit. N-am banii, dar iau credit că e o oportunitate. Ăsta este un semnal de alarmă uriaș. Te întoarcem la discuția de mai devreme, da? Dacă cineva ți-ar oferi banii aia, înțelegi ideea.
Regula 3. Fond de urgență înainte de orice credit pentru investiții. Îți trebuie alea 6 luni de cheltuieli în cash. Apoi poate te gândești la credit pentru investiții. Nu-ți pui rezervele tale, banii de mâncare sau de benzină, de întreținere în bursă, în cripto sau în orice altceva. Și nici măcar n-am ajuns încă la partea aia cu futures și leverage pe piețele financiare. Aia e altă poveste, e o poveste mult mai dureroasă, dar v-am zis, poate o să zic la un moment dat când o să mă simt eu mai pregătit. Principiul însă e același. Creditul îți amplifică greșelile de 10 ori. Greșeala numărul 5. Lipsa educației și experții falși. Și asta este la rădăcina tuturor greșelilor mele. De ce am cumpărat terenul ăla de mai devreme? Pentru că un astfel de expert imobiliar de ocazie mi-a zis: Georgică, zona aia o să explodeze în 5 ani. De ce am plătit de 3 ori mai mult pe garsonieră decât ar fi trebuit? Pentru că nu știam să negociez și nu am consultat un avocat măcar. De ce am făcut prostiile de pe bursă? Pentru că m-am uitat la cineva de pe YouTube care făcea 1000% pe an pe șmecheria aia. Problema din România este, da, într-adevăr, educația, dar și aia financiară care e zero. La școală învățăm despre Mihai Viteazu, integrale, celule vegetale, dar nu învățăm ce-i dobânda compusă. Nu știm cum funcționează un credit. Ce e diversificare? Care e diferența dintre investiție și speculație? Așa că ieșim în lume cu diplome și analfabetism financiar, apoi visăm că dăm un tun și tragem cu tunul unii în alții. Și pe cine ascultăm? Pe cineva care știe el, expertul ăla de pe forum, influencerul care vinde un curs de 500 de euro, poate? Deci cum arată un expert fals? În primul rând, promite randamente nerealiste. 50% pe lună garantat, are el un sistem secret pe care ți-l arată doar ție, trimite semnale, îți arată mașina și ceasul scump, dar nu și portofoliul lui real, dăm banii tăi și investesc eu pentru tine, nu are nicio licență, certificare, nimic, n-are nici măcar firmă și totuși românii bagă mii de euro în sistemele lor. De ce? Pentru că nu au educația să recunoască prostiile și visează. Cum eviți chestia asta? Regula numărul 1. Dacă promite randamente garantate peste 15% pe an, e țeapă, punct, fără excepție. Da, eu zic bine. Piața pe termen lung produce în medie 80%. Cei mai buni investitori, Buffett, Dalio, fac 15-20% pe termen lung. Dacă expertul tău spune că îi bate și face 50-100% garantat, ăla minte. Dalio și cu Buffett cheltuiesc sute de milioane pe cercetare și pe oameni foarte deștepți ca să bată doar cu 10% bursa. Regula numărul 2. Și mi-o aduc aminte și mie, da? Educă-te înainte să investești. Reamintesc cartea aia care mie mi-a schimbat viața. The Simple Path to Wealth a lui J.L. Collins. Îți mai recomand A Random Walk Down Wall Street de la Burton Malkiel sau The Intelligent Investor de la Benjamin Graham. Fiecare carte costă 30, 40, 60 de lei. Fiecare dintre cărțile astea te poate salva de zeci de mii de euro pierderi. Regula 3. Dacă nu înțelegi investiția, nu o faci. Buffett spune chestia asta. Nu investi niciodată într-un business pe care nu îl înțelegi. Dacă cineva îți explică o oportunitate și după 10 minute tot nu înțelegi cum funcționează, ăsta este iarăși un semnal de alarmă. Nu contează cât de smart pare el și cât de convingător e. Contează ca tu să înțelegi în ce ți-ai pus banii tăi. Și mă mai întorc scurt la Freedom 24 Academy, pentru că ei oferă cursuri gratuite acolo despre investiții. Nu sistemul meu secret de 500 de euro, educație reală, ce sunt ETF-urile, cum funcționează piața, cum gestionezi riscul într-o formă organizată. În plus, secțiunea ce să cumperi are analize de la Bloomberg, oameni certificați, nu experți de YouTube. Că nici eu nu sunt unul. Dar nu trebuie să fii expert. Trebuie măcar să știi bazele. Revenind la greșeli. Greșeala numărul 6. Vânzarea în panică și timing the market, adică să ghicești momentul. Asta este una dintre cele mai perverse. Vânzarea în panică și încercarea asta să tot ghicești. Eu încă nu prea am făcut asta pentru că majoritatea investițiilor mele, v-am spus, sunt ilichide. Nu le pot vinde nici dacă vreau. Dar am văzut asta la foarte mulți oameni. Și, încă o dată, mi-e teamă că aș putea să o fac și eu dacă nu sunt disciplinat. Este prea tentantă și noi avem acest comportament în care facem ape in, ne aruncăm cu capul înainte sau ne speriem foarte tare când vedem că ceva se întâmplă. Uite un scenariu.
În ianuarie 2020, să zicem că bagi 10.000 de euro în ETF-uri, în martie 2020 apare COVID, piața scade 35%, în 2 săptămâni ai 6.500 de euro, intri în panică. Pierd tot, vând acum cât mai am ceva, nu? Vinzi. Pierdere realizată, 3.500 de euro. Măcar ai 6.500 de euro pentru orice altceva. Apoi, până în decembrie 2020, piața nu doar că și-a revenit, dar are plus 15% față de ianuarie. Dacă rămâneai în piață, aveai 11.500. Tu ai 6.500 cash. Iar banii pierd la inflație. Ai pierdut 5.000 de euro pentru că ai încercat să ghicești piața sau pur și simplu te-ai speriat. De ce facem asta? Pentru că avem un creier uman. Creierul nostru simte pierderea de 2 ori mai intens decât câștigul. Să pierzi 1.000 de euro doare cât bucuria de a câștiga 2.000. 2. Suntem programați pentru supraviețuire imediată, nu planuri pe termen lung. Pericol acum, fugi, e mai puternic decât stai calm să rezolvă în 6 luni. 3. Avem un bias de recență, adică dacă a scăzut 3 zile la rând, n-are cum să scadă totdeauna, nu? Greșit. Prezentul acesta continuu și trecutul apropiat n-au nicio relevanță pe termen lung. Nu trebuie să mă crezi. Uite, îți aduc un studiu care a măsurat chestia asta pe 30 de ani. Este faimosul studiu Dalbar. Dacă știm că S&P 500, bursa americană, are un randament de vreo 10% în fiecare an, cam cât crezi că scoate investitorul mediu care nu pune banii pe index? Sub 7% randament mediu anual. Pare puțin? Hai să vedem ce înseamnă însă în bani reali. Ai 100.000 de euro investiți pe 30 de ani. Cel care a stat cumpătat și n-a umblat la ei, 700.000. Cel care a tranzacționat emoțional, sub 350.000, jumătate din bani pierduți prin panică și lăcomie. De unde vine diferența? Pentru că investitorul mediu, noi toți puși la un loc pe medie, cumpărăm pe verde, adică scump, și vindem pe roșu, adică ieftin. Ratăm cele mai bune zile de creștere pentru că nu suntem în piață. Cum evităm problema asta? Regula numărul 1. Îți pui reguli înainte să investești, cum am zis mai devreme. Nu vând decât dacă piața scade sub minus 30% și am nevoie urgentă de bani. Nu vedem cum mi se pare, cum sunt atunci, cum sunt știrile, ce mai zic alții. Regula 2. Nu-ți verifica portofoliul în fiecare zi. O dată pe lună maxim, altfel reacționezi emoțional. J.L. Collins spune chiar că ai putea să nu te uiți deloc la el. N-aș exagera chiar așa de tare. Regula numărul 3. Cost averaging. Adică, faci o investiție lunară fixă. Când e roșu, cumperi ieftin. Când e verde, cumperi scump. Pe termen lung, media bate momentul acela perfect. Timing the market. Cum am mai spus și în alte clipuri, disciplina bate talentul. Așa zice și Matt Armstrong, nu? Hard work beats talent. E atât de simplu. Și aici aș mai adăuga o chestie. Când cumperi, spre exemplu, scump și ai mai cumpărat și săptămâna trecută când era ieftin, tu pe medie oricum crești în portofoliu. N-ai pierdut nimic. Dimpotrivă, ești pe plus. Și asta ne aduce la greșeala numărul 7, cred eu că este cea mai periculoasă dintre toate. Lipsa disciplinei. E o greșeală pe care și eu încă o fac. Nu dramatic, dar încă o fac. Ce înseamnă asta? Luna numărul 1, gata, sunt serios, pun 1.000 de euro în ETF-uri. Luna 2, pe stai că am cheltuieli, concediu, probleme, sar luna asta. Luna 3, piața e sus, aștept să vedem când mai scade. Luna numărul 4, gata, a scăzut prea mult, e periculos, recesiune. Luna 5, 6, 7, 12, am uitat complet, m-am luat cu treabă. La final de an, am băgat 1.000 de euro din aia 12.000 de euro planificați. De ce este asta devastator? Pentru că magia investițiilor nu vine din timing, vine din timp, din toată durata. Dobânda compusă funcționează doar dacă lași banii să crească ani la rând, fără întreruperi. Dacă investești inconsistent așa, o lună da, 3 nu, pierzi puterea compunerii. Uite un exemplu iarăși, ca să fie mai clar, să vedeți cam cât de mulți bani se pierd așa. Să zicem că 7% randament mediu anual conservator după costuri, da? Ok. Investitorul A. 500 de euro pe lună, fără excepție. Câți bani a făcut după 30 de ani? 610.000 de euro. Investitorul B. 500 de euro pe lună, dar sare, să zicem, un sfert din plăți. Mai apare o vacanță, cheltuielile de care vă ziceam, nu-i place cum arată piața,
are 460.000 de euro. Diferența 150.000 de euro doar din faptul că nu a fost constant. De ce nu sunt disciplinat? Pentru că am alte priorități, am filmări, am proiecte, casă pasivă, YouTube, investițiile cad pe locul 5 sau 6. Nu sunt genul care este atât de meticulos. Recunosc. Și asta este greșeala. Pentru că viitorul meu, peste 20 de ani, încă mai contează, depinde de ce fac eu acum constant, lună de lună. Nu de câte videoclipuri am făcut luna asta sau câte like-uri am primit. Dar apropo, merită acest clip un like acum, un share, un subscribe? Pentru că o să zic acum cum încerc eu să evit toate chestiile astea. Regula numărul 1. Automatizare totală. Transfer automat din cont bancar către o platformă, în cazul ăsta Freedom24, apoi cumpărare de ETF și nu mai depinde de mine să-mi amintesc. Regula 2. Pay yourself first, adică te plătești pe tine primul. Ce înseamnă asta? Investiția lunară se întâmplă în ziua de salariu înainte să plătesc orice altceva. Nu vedem ce rămâne la final de lună. Și știu, o să zică foarte mulți oameni, ok, dacă nu am bani așa, nu te apuca de investit până nu ești pregătit. Dar dacă tu poți să trăiești cu 90% din veniturile tale și 10% să le investești, investește-le primele. Știi care cetățeni ai cărei țări fac deja chestia asta? În marea lor majoritate? Elvețienii. Ei așa fac. Ei investesc în fiecare lună, indiferent câți bani produc. Și acum trebuie să fie vorba. Dacă ai un salariu mai mare de 1500 de euro, serios acum, chiar nu poți să pui măcar 100-150 în viitorul tău, dar nu e treaba mea să te conving. Trebuie doar tu să-ți faci socotelile astea. Ești sigur că ai nevoie de o calitate și mai bună a vieții? Încă o dată, dacă ai un venit peste medie, că da, genul ăsta de investiții nu sunt pentru oameni cu venituri foarte mici. Din păcate, pentru ei trebuie alte soluții. Dar eu vorbesc aici cu oamenii care sunt un pic mai productivi. Revenim, regula 3. Tratează investițiile ca pe o factură obligatorie, la fel de obligatorie cum este chiria sau curentul și nu o mai fă opțională. Pe fiecare platformă de genul ăsta, cum e Freedom24, poți să setezi alimentări recurente cu cardul în contul de investiții. Nu este cea mai eficientă, dar merge și asta cu cardul, măcar atâta cât să introduci disciplină în viața ta reală. Banii se pot transfera automat, în fiecare lună, vă spuneam, în aceeași zi, în aceeași sumă, fără să depindă de motivație, stare, știri, piață, chestii de genul ăsta. După ce banii sunt în cont, investești conform planului tău pe termen lung, să zicem poate cu ETF-uri. Pasul acela rămâne deliberat și structurat, nu emoțional sau reactiv. Încă o dată, nu spun că trebuie să faci chestia asta. Ăsta este un plan cerebral. E atât de simplu. Deci, fără să investesc luna asta, fără mai aștept să văd, alimentare automată, alocare intenționată cu plan. Exact asta înseamnă să tratezi investițiile ca pe o factură obligatorie, nu ca pe o decizie opțională. Fă ca elvețienii, nu la volumele lor, la banii tăi, atât cât poți tu. Până atunci, așadar, dacă nu aveți un cont, poate vă deschideți unul. Nu e obligatoriu. Linkul către Freedom24 în descriere împreună cu detaliile promoției de bun venit și condițiile ofertei cu comision zero pentru clienții noi eligibili din România. Dar, insist, nu trebuie să investiți imediat. Chiar insist să nu o faceți. Dar aveți contul pregătit pentru săptămâna viitoare sau luna viitoare sau când o să ești pregătit să-ți construiești acel portofoliu. Și foarte important, poate dai share acestui video. Pentru că fiecare om, fiecare român, fiecare prieten de-al tău care evită aceste greșeli, e un prieten care nu pierde bani. Ce metodă bună să-ți faci prieteni? Educația financiară este un drept, dar nu e un privilegiu. Și e treaba noastră să o facem, că nu o să o facă altcineva pentru noi. Deci, ziceți-mi voi la comentarii care dintre greșelile astea e și a voastră. Ce ați învățat din ele? Pe care le-ați făcut și pe care vreți să le schimbați. Chiar citesc comentariile și mai și răspund când am timp. Și dacă nu ați văzut episoadele anterioare, încă o dată o să le găsești într-un playlist sau în linkurile din descriere. Dar la final sunt obligat și mi se pare normal să fac un disclaimer. Și mare atenție, este important. Materialul pe care l-ai văzut este strict educațional și reflectă experiențele mele personale. Nu reprezintă în niciun caz consultanță în investiții. Nu este o recomandare financiară. Orice investiție, evident, implică riscuri, inclusiv pierderea parțială sau totală a capitalului investit.
Nu știe nimeni că piața o să crească constant de aici înainte sau că nu vine mama tuturor recesiunilor. Performanțele trecute, fie că vorbim de bursa americană, ETF-uri sau orice altceva, nu garantează rezultatele din viitor. Deci, înainte de a investi, informați-vă complet, citiți prospectele instrumentelor financiare, da, au așa ceva, și dacă e necesar, consultați un consultant financiar autorizat care vă poate evalua situația voastră personală. Oamenii cu bani fac chestia asta. Eu vă spun ce am făcut greșit și ce am învățat, voi decideți ce faceți cu această informație. Capitalul vostru este expus riscului, investiți responsabil. Cam atât pentru astăzi, ne revedem în curând, dar până atunci să vă fie numai bine.